Salutare tuturor și bun venit la un nou ski vlog, de data aceasta din Turcia. Da, ați auzit bine, în Turcia, pentru că în Turcia se poate și schia, dacă nu știați. Eu nu am știut, așa că rămâneți până la final. O să încerc în vlogul acesta să vă povestesc cum puteți ajunge aici, care sunt prețurile, câte pârtii au, cât de fain este și să vă ofer câte mai multe informații utile pentru cei care vor să ajungeți aici sau să ajungă aici și vor să schieze în Turcia. Așa că, let's go! Erciyes se numește ski resortul, situat la poalele muntelui cu același nume, vulcanului cu același nume, un vulcan care are o altitudine de 3917 metri, ceea ce face posibil ca aici să se poată schia. În imagini se vede orașul Kayseri, orașul care are un aeroport internațional. Să trecem la cum ajungeți aici. Primul lucru, sau mai întâi, va trebui să ajungeți în Kayseri. Pentru a ajunge aici, v-am spus că există un aeroport internațional. Găsiți curse de la noi din țară, din București, probabil cu Turkish Airlines, sau din Budapesta, Belgrad. Am văzut că zboară Anatolu Jet, compania cu care am mers și eu. Vedeți cât m-a costat pe mine un zbor din Budapesta. 200 și puțin de euro, mi se pare un preț bun pentru a merge până în centrul Turciei. Sau mai există compania Pegasus, tot o companie low cost turcă, la care de asemenea veți găsi zboruri mai avantajoase. Eu m-am organizat pe ultimul moment, probabil că aș fi găsit zboruri și mai ieftine. Legătura clar este prin Istanbul. Dacă ajungeți până în Istanbul, de acolo sunt, cred că mai mult de 10 zboruri am văzut pe zi către Kayseri. O altă variantă este să veniți cu mașina proprie. Din București sunt undeva la 1400 de kilometri până aici. Avantajul ar fi că puteți să vă luați și propriile echipamente. Dezavantajul ar fi că probabil faceți 14-16 ore până aici. Poate legați cu o vizită în Istanbul. O pauză de o zi, două, să vizitați Istanbulul dacă nu l-ați vizitat. Dacă nu veniți cu mașina, nu vă faceți probleme în privința echipamentului de schi sau snowboard. În întreaga stațiune găsiți o mulțime de centre de închirieri. Prețurile am văzut că sunt undeva la 500 de lire turcești pentru o zi, pentru un echipament de schi. Totodată am văzut că închiriază pantaloni, haine, tot ce înseamnă haine de schi, pantaloni, geacă, mănuși, fulare, căciuli. Prețurile posibil să fie puțin mai mici dacă închiriați jos în Kayseri. Echipamentele deschise nu vă așteptați să fie top, ultimile modele pe care le puteți închiria, cum se întâmplă în alte țări, Austria, Elveția, de exemplu, în Dolomiți, în Italia, la fel. Nu, aici echipamentele sunt probabil luate de acolo, de la centrele de închirieri, au 2-3 ani vechime, dar vă veți descurca cu siguranță, vă veți găsi ceva cu care să vă bucurați de schiat sau de dat cu placa. Domeniul schiabil este construit între 2200 de metri și 3400 de metri. Așa că sezonul, din ceea ce am citit, începe în noiembrie și poate să dureze până în aprilie. Oricum, cu vremea din zilele noastre nu prea știi, dar zăpadă este. Eu filmez acest vlog în februarie și este ok. Domeniul schiabil este împărțit în 4 zone de schi.
Acestea sunt recunoscute după numele porților, așa le spune. Develi Kapi este una dintre ele, Tekir Kapi, Hirsachik Kapi și Hachilar Kapi. În spatele meu sau în imagine vedeți una dintre aceste porți, Hirsachik Kapi. Aici, în fiecare dintre aceste locuri, veți găsi locuri de unde să vă închiriați echipament, parcare cu plată sau fără plată. Doar în zona cea mai aglomerată, care este Tekir Kapi, aveți acum imagini de acolo, am văzut că este parcare cu plată. Acolo aglomerația se creează și datorită faptului că este una dintre cele două gondole care îi urcă pe turiști și cei care vor să se plimbe sus pe munte să-și facă o poză, mai multe, sau să se dea cu sania. Cazarea, vă puteți caza în cadrul resortului la una dintre cele porți. Sunt câteva lanțuri hoteliere celebre. Prețurile sunt mai mari, normal că sunteți la buza pârtie, ca să spun așa. Sau vă puteți caza în Kayseri, unde sunt o mulțime de variante, de la prețuri mai mici până la prețuri mai mari. În general, să vă așteptați că o săptămână de cazare vă poate costa pentru două persoane între, să spun, 200 de euro în Kayseri și probabil aici sus, în cadrul resortului, poate ajunge din ceea ce am văzut până la 2000 de euro. Nu o să vă recomand hotelul unde am stat neapărat. Vă căutați pe una dintre platformele de căutare cazări și cu siguranță veți găsi. Că nu v-ați cazat în RCS, sus aici, lângă Pârtie, v-ați cazat în Kayseri. Cum ajungeți până la locul în care se schiază? Aici am avut probleme și am ales să-mi închiriez o mașină. Am plătit 126 de euro pe o săptămână pe Fiat Egea. Vă recomand oamenii de la care am închiriat pentru că a fost necesar card de credit. Mi-au reținut numai 150 de euro, în rest fără limită de kilometri. De ce am ales să închiriez mașina? Pentru că, în primul rând, nu am găsit o variantă clară, un ski bus, care să vină din Kayseri până aici sus. Sunt 20 de minute cu mașina. Probabil că hotelul la care vă cazați vă poate organiza transferul în fiecare zi, la diferite ore, tot așa cu niște microbuze mai mari. Am văzut că la hotelul la care sunt eu cazat, vine sau după masă aduce schiori. Eu am preferat totuși să-mi fac programul cum am vrut eu cu mașina. Instalațiile de transport pe cablu din RCS. Și aici stau destul de bine, în sensul că au un total de 19 instalații, dintre care două gondole, pot să zic, la standardele cu care sunteți obișnuiți în Alpi, spre exemplu. Mai multe telescaune de 6 locuri, cum e acesta în care sunt eu acum, câteva telescaune de 4. Aici am observație. Telescaunele de 4 care fac legătura între porți sunt destul de încete, dar asta nu poate fi o problemă. Capacitatea totală de transport este de 26.000 de persoane pe oră, ceea ce eu zic că este destul de ok. După cum vedeți în imagini, cozi doar acolo unde se merge cu gondola și pentru pietoni. Pentru schiori nu am prins cozi mari. Prețurile pentru a schia, prețul ski pass-ului, nu este ceea ce v-ați obișnuit, în sensul că nu aveți ski pass pentru o jumătate de zi, o zi sau mai multe zile. Prețul, după cum vedeți în imagine, este pentru numărul de urcări. Pentru un schior foarte bun, cu o tehnică foarte bună, un nivel
avansat, eu zic că undeva la 15, 19, 20 de urcări pe zi. Asta face ca ski pass-ul să aibă un cost pentru un schior experimentat de maxim 20 de euro. Ceea ce zic că este foarte ok. Ski pass-ul îl puteți achiziționa de la caserii, cam la fiecare instalație sunt și caserii. Îl puteți plăti cash sau cu cardul, de asemenea cam la fiecare zonă importantă sunt și automate care vă pot elibera ski pass-ul. Mamă, ce pârtie goală! E ora prânzului aproape. Și așa arată. Aici nu veni nimeni. Aproape. Da. Lira turcească este moneda națională. Pentru cei care ați mai fost în Turcia, știți că Turcia nu este în Uniunea Europeană. Așa că telefonul, costurile de roaming pot fi mai mari. Ori vă faceți când plecați din țară la operatorul la care sunteți abonați, vă extindeți cu un pachet ceva care să vă acopere și Turcia, ori vă cumpărați prin internet. Sunt o multitudine de firme care vând eSIM-uri cu care veți avea și net în Turcia. Sau dacă nu aveți nevoie la aterizarea în Istanbul sau când aterizați în Kayseri, vă puteți cumpăra local, sunt cartele reîncărcabile și prețurile sunt foarte avantajoase. Dacă tot am vorbit de pârtii, întreg domeniul schiabil are peste 55 de km de pârtii. Aici ar trebui să urmeze aplauze. Nu pun aplauze pentru că după site-ul local au peste 70 și ceva de kilometri de pârtii. Nu am stat să le număr. Unele dintre ele sunt ca aceasta care o vedeți în imagini, pârtii albastre de legătură, la care poate mai trebuie să dai și la bețe, sau dacă vii cu snowboard-ul, nu știu dacă îți va face mare plăcere. Dar au pârtii pentru toate nivelurile de schi. Începători, zona Techir, cum v-am spus, și zona de avansați. Sunt câteva pârtii negre, sunt pârtii roșii. Cele 55-70 de kilometri, cât or fi reali, sunt împărțite oarecum egal între medii și începători, și avansați sunt undeva la 11 km de pârtii. La cele 4 porți, acolo unde vă și parcați mașina sau unde vă veți opri, găsiți o mulțime de restaurante, cafenele, unde puteți să luați un prânz sau chiar și să beți o bere, pentru că am văzut că sunt câteva dintre ele au și băuturi alcoolice, bere, am văzut vin fiert. Prețurile în general sunt mari pentru Turcia, în sensul că o ciorbă poate să vă coste aici sus pe hârtie 40-50 de lei, 8-10 euro, în felul 2 undeva la 16 euro. Se apropie de Austria la partea asta. Din ceea ce am văzut, seara se pregătesc și de apres-ski. Eu nu am apucat să mă bucur sau să văd cum este un apres-ski în Turcia la RCS. Bun, și acum câteva lucruri la final, după câteva zile de schi. Nu v-am spus despre limbă, nu se vorbește engleză peste tot, chiar dacă este o zonă turistică. Chiar se vorbește destul de puțină sau foarte puțină engleză, dar vă veți descurca fără niciun fel de probleme. Dacă veniți cu familia și nu toată lumea schiază, sunt locuri de dat cu sania. RCS se află la 40 de minute de Goreme, Capadocia, zona cu baloanele, se poate vizita, se poate sta în Kayseri. Atenție la perioada când veniți, să nu fie vacanțe școlare. Eu am prins vacanță școlară, nu am fost foarte aglomerat, nu am stat la cozi, cum stai în vacanțele școlare în alte resorturi din Alpi. Dar ceea ce am văzut și nu mi-a plăcut, că am vorbit numai despre lucruri bune, am văzut foarte multe accidente. Sunt foarte mulți începători, nu am nimic cu începătorii,
doar că aici, față de alte locuri în care am schiat, am văzut foarte multe accidente în fiecare zi. Deci atenție, respectați regulile, respectați pe ceilalți de pe pârtie, nu contează că sunteți începători sau avansat, aveți grijă de voi în primul rând și de ceilalți. Cam acesta a fost vlogul de la RCS Kayseri. Mulțumesc că v-ați uitat. Dacă mi-au scăpat ceva informații, puneți întrebări, vom încerca să vă răspundem. Ne vedem în următorul vlog de la schi sau din altă parte. Salutare!